Fără noi, voi sunteți nimeni, au strigat sute de studenți care au pus aseară stăpânire pe centrul Sibiului. Tinerii nu participau la vreun protest, ci veniseră să anunțe tuturor deschiderea celei de-a 4-a ediții a Univers Student Fest. Îmbrăcați în culorile facultăților lor, au străbătut bulevardul central cu zarvă mare, dansând, cântând și fluturând steaguri și baloane. Aproape 700 de studenți de la 11 facultăți din Sibiu au participat la parada de deschidere a celei de-a 4-a ediție a festivalului Univers Student. Ne-am adunat foarte mulți anul acesta, se pare că crește festivalul, asta e important. Foarte bine a început și sperăm să decurcă la fel de bine și în zilele următoare, la fel de multă distracție, voie bună. Noi doi să arătăm că toți studenții din Sibiu sunt solidari unii cu alții și că ne putem uni și pentru lucruri creative, nu doar când e vorba de greve. Noi suntem ziarul de mâine și fără noi oamenii nu există, adică cei care sunt în populație fără presă sunt morți. Fără noi voi sunteți nimeni, fără noi voi sunteți nimeni. Anul acesta avem invitate 4 țări, Franța, Croația, Anglia și Turcia. Am încercat să arătăm sibienilor că studenții sunt o forță, există și că Sibiul totuși este un centru universitar destul de mare. Parada i-a făcut să se oprească în loc pe toți cei care se aflau la acea oră pe străzile din Sibiu, fie ei localnici, turiști români sau străini. Like it? Very. Where are you Very much. Bulgaria, Rusia. Festivalul se desfășoară anul acesta sub tema generală Influențe. Pe parcursul a 7 zile, studenții au pregătit peste 40 de evenimente culturale, sportive și educaționale. În zilele următoare, împreună cu invitaților din 4 țări, vor participa la spectacole de teatru, expoziții, conferințe și workshop-uri. Și ca totul să meargă strună, au încheiat prima seară cu un impresionant foc de artificii.